Bună! Am o provocare pentru voi. Am observat că acest canal crește văzând cu ochii. Am 672 de persoane. Văd că aici v-a abonat un număr mare. Ca să public următorul video pe acest canal, vreau să văd câți abonați activi am și cum pot vedea eu treaba asta. Cred că vă uitați la videoclipurile mele, cu adevărat și chiar apreciați munca mea. Este să abonați la acest canal. Abonați la acest canal, vreau să văd și eu acum, din momentul când voi publica acest video, până mâine, câți abonați în plus pot să fac. De la cei 320 de abonați care îi am în momentul actual pe acest canal. Vreau să văd câți dintre dumneavoastră chiar urmăresc videoclipurile mele. Asta e așa ca o provocare, pentru că, până la urmă, m-aș bucura dacă mi-a susține și acest canal, nu doar cel care public eu negative pentru dumneavoastră. Așa că hai să vedem câți abonați o să adun eu pe acest canal.